Hello, dragile mele, din nou este joi și din nou suntem împreună. Astăzi am o surpriză pentru voi. De-abia aștept să mă apuc de ea. Și anume, o vopsim pe Laura. S-a hotărât să nu mai fie blondă. Nu știu de ce, sincer. Chiar nu înțeleg de ce am hotărât chestia asta, dar pentru că ne știm de atât de mult timp, pot să-i fac acest capriciu, mai ales că vine Crăciunul și mă simt așa foarte darnic. Da, Laura? Bun. Știți că Laura este blondă și am vrea să revenim la o culoare asemănătoare cu culoarea ei naturală. Lucrul acesta nu se face atât de simplu cum credeți voi, de cele mai multe ori, și anume luăm o vopsea, o punem pe păr și iese culoarea aceea. Nu se întâmplă chestia asta în lumea reală. Trebuie să fiți foarte, foarte atente când faceți schimbările acestea de culoare de la deschis la închis. Prima regulă. Trebuie să faci repigmentare. Părul fiind foarte deschis, nu poate susține culoarea pe care tu vrei să o pui dacă nu readaugi în el culoarea pe care a avut-o inițial ca și fond de decolorare. Adică, prin absurd, să zicem, ești foarte, foarte blondă și dorești să te întorci la, nu știu, o bază de șaten, da? Fondul de decolorare, și avem un videoclip despre fondurile de decolorare cu portocaliu, cu chestii de genul acesta. Fondul de decolorare în baza respectivă este portocaliu, ceea ce înseamnă că nu o să iau cel mai castaniu pe care îl vreau, ci va trebui să-l iau pe acela și să-l combin și cu o culoare care conține portocaliu, ca să pot repigmenta firul de păr. Complicat. Nu este foarte complicat. Trebuie să vă gândiți în felul următor. Când părul se deschide, eu elimin din pigmenți. Da? Îi dau afară pe toți. Părul rămâne gol. Când vreau să mă întorc înapoi, trebuie să repun pigmenții înapoi. Dar toți pigmenții, adică toate culorile de pigment, nu doar pigmenții pe care îi conține o singură vopsea. Da? Bun, oricum, dacă aveți întrebări, știți că puteți să-mi scrieți și vă răspund fără niciun fel de problemă. A doua regulă. Părul deschis la culoare de obicei este mai poros. Dacă tu ți iei un șaten, da? Și îl aplici pe un păr blond deschis, s-ar putea să iasă negru, pentru că părul tău absorbe mult mai repede și mai intens pigmentul. Da? Și vizual, deși tu ți-ai cumpărat o culoare pe care scrie, nu știu, șaten închis, da? Pentru faptul că părul este poros și pentru că absorbe mult mai mult pigment, va ieși vizual foarte, foarte închis, aproape de negru. Deci, întotdeauna când vrei să-ți închizi părul, alege un ton, cel puțin un ton mai deschis decât culoarea care vrei să iasă la final. Da? Și atunci vei compensa prin cele două. Timpul de acționare este extrem de important, dragile mele. De obicei, când faceți schimbare la culoare închisă, nu trebuie să stați la fel de la culoare deschisă la culoare închisă, nu trebuie să stați la fel de mult ca atunci când faceți deschiderea. Da? Reduceți un pic și timpul de acționare al produsului, tocmai pentru a nu se închide prea mult culoarea părului vostru. Bun, în afară de asta, să știți că dacă părul este degradat, de exemplu, sau nu este foarte sănătos când este blond, și voi vreți să-l vopsiți ca să fie mai sănătos, nu este adevărat. Este tot un proces chimic. Da? Procesul chimic atacă tot structura părului. Deci nu se va face mai sănătos doar pentru că ați închis voi culoarea părului. El se va face mai sănătos doar dacă faceți tratamente. Dragile mele, în continuare cu ajutorul Laurei o să exemplificăm procesul, o să vedeți exact ce prepar, adică o să vă arăt produsele pe care le pun împreună și ce amestec acolo și apoi vedeți cum pun pe părul Laurei această mixtură, o să scriem cât stăm și care sunt toți pașii. Gata cu vorba, hai să ne apucăm de treabă. Sper să iasă sincer la final. Ce, Laura, nu te mai relaxa, gata? Te-ai speriat un pic? O să iasă, dragilor, cu atenție și cu produsele care trebuie și utilizate cum trebuie, lucrurile ies, să știți. Este foarte simplu. De asta facem acest canal de YouTube, ca să aveți toată informația. Nu mai aveți scuze. Gata. Pa!
dragile mele, asta a fost. Laura nu mai este blondă. Pe această cale vă anunț că s-a terminat cu blondul. O să avem ceva de așteptat până ne reîntoarcem la blond, pentru că schimbările nu se fac așa de repede. Astăzi sunt brunetă, mâine sunt blondă și după aia înapoi. Nu se poate chiar așa, trebuie să mai așteptăm un pic. O să mai revin cu tot felul de tipsuri, poate vorbim cu Laura cum este cu noua ei culoare de păr și să ne spună și ea cum a abordat îngrijirea și dacă a trebuit să schimbe ceva la îngrijirea pe care o făcea până în acest moment. Până data viitoare, ce să vă spun? Scrieți-mi și cu mare drag vă răspund aici pe YouTube, pe Instagram, pe Facebook sau pe oriunde ne mai vedem. Pa, pa!